Frumoși mei Scorpion, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea generală pentru luna mai, unde vom vorbi, bineînțeles, despre aspectul lunii mai și despre energia ta. Și această etalare, ca întotdeauna, e valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Să nu rămână niciun dubiu în această privință, da? Hai să vedem. Începem. Aspectul general al lunii mai pentru Scorpioni. Vom lăsa cartea să iasă singură, așadar un pic de răbdare dacă întârzie. Hai să vedem. Ok. Da, avem două cărți pentru voi. Avem acum și aici mindfulness pentru voi și avem forța. Aici și această imagine este la fel ca și cum ar fi momentul ca și cum ar fi trebuie să fim prezent în viața ta. Prezent, să trăiești prezent sau conștient în prezentul tău. Nu știu dacă a sunat românește sau coerent. Ți se cere în luna mai să fii cât mai conștient de ce se întâmplă în jurul tău, de ceea ce simți, de ceea ce percepi. Nu mai încerca să controlezi tot ceea ce simți. Poate de foarte multe ori simți că trăiești într-un loc haotic sau gândurile tale sunt haotice, simțurile sau, nu știu, emoțiile tale poate sunt haotice, stai cu ele aici ca și cum avem această persoană care stă în poziție de loto și încearcă să mediteze, încearcă să se conecteze cu tot acel haos din jurul ei. Ea încearcă să controleze, pentru că de-aia vorbim despre cartea forței, încearcă să controleze, să-și controleze energia, să fie liniștită energia ei în jurul, în tot acest haos care se întâmplă în jurul ei. Da. Vorbim despre momente în care Scorpionul este invitat în luna mai să stea mult mai mult cu el și cu ceea ce simte, cu tot ceea ce simte în luna mai. E ca și cum vei fi mult mai senzorial sau mai senzitiv, nu știu dacă e corect în românește, în această lună și nu respinge aceste senzații pe care le vei avea. Stai cu ele și vezi ce vor să-ți transmită, pentru că este vorba despre momentul prezent. Este vorba despre a fi conștient sau a trăi conștient de tot ceea ce există în jurul tău ca sub numele de haos, să-l numim așa. La capătul cărților avem încredere. Din nou o carte care ne conectează sau ne duce cu gândul la a crede în ceea ce simți. Da. A crede în ceea ce vine către tine și a ceea ce mie vine să spun a ceea ce poți tu înțelege din ceea ce percepi sau din ceea ce vei percepe în această lună. De aia este foarte important să stai foarte mult, să stai atent la ce se va întâmpla sau la ce vei simți, mai bine spus, în această lună mai. Pentru că ceva îți va transmite luna mai ca energie, să zicem, ca percepție, îți va transmite ceva ce tu probabil va trebui să experimentezi. Wow! Uite, s-a întors Marea Preoteasă. Are legătură cu ceva foarte profund aici. Dacă tot am zis, bine, nu eu, au fost anumite comentarii la Scorpioni. Am confirmat și eu odată că, într-adevăr, la Scorpioni eu încerc mereu să am o energie foarte pozitivă ca să văd numai, sau cel puțin să văd și lucruri pozitive la Scorpioni, însă oricât de mult aș încerca să fiu pozitivă, când văd cărțile, energia mea se schimbă. Însă, aici e minunat ce văd. E minunat. Pentru că dacă tu în luna mai ești invitat să fii conștient de ce percepi sau de ce vei simți,
are legătură cu ceva foarte profund, care în sfârșit vei accepta. Ce simt eu să-ți transmit că probabil se va rezolva în tine, în mintea ta, ce se va clarifica și ce se va vindeca la nivel profund? Hai să spunem așa, pentru unii dintre voi o perioadă de coșmar. Pentru voi veți înțelege, pentru alții dintre voi veți înțelege că voi ați stat cumva legați la ochi într-o stare anxioasă în care v-ați provocat probabil foarte mult haos în viața voastră, cu exagerări pe negativ. Nimic nu o să fie bine, aoleu, mă simt vinovat, vai ce-am făcut, vai, nu știu, e cartea coșmarului, e cartea celui care nu doarme, pentru că are foarte multe bătăi de cap. Dar toate bătăile de cap pe care le are, da, într-adevăr are, există aici o problemă, o durere, însă restul sunt o invenție a unei minți obosite care nu că tu îți inventezi o poveste, ci pentru că mintea ta, dacă nu este odihnită, nu face decât să facă din țânțar armăsar și să vadă totul negru. Despre asta este vorba. Poate că într-un mod inconștient, pentru că Marea Preoteasă este o carte foarte profundă, da? Ne poate duce într-un mod, avem luna aici, da? Ne poate duce într-un mod inconștient să nu acceptăm ideea că noi singuri ne-am complăcut în acest coșmar sau ne-am indus acest coșmar pe care l-am trăit și poate haos, da, în viața noastră pe care ni l-am provocat singuri fără să ne dăm seama, însă acum vedem cum se vindecă, cum se acceptă, ok, în sfârșit mă iluminez într-un fel sau altul, da, și îmi dau seama că eu am fost cel care mi-am făcut viața grea, eu am fost cel care a complicat lucrurile, eu am fost cel care mi-am complicat existența în ultimii ani. Și aici vorba despre rezolvare, justiția vine întotdeauna și avem nivelul profund al unei minți obosite care zice nu mai pot, am nevoie să mă deconectez de acel coșmar. De-aia spun că este foarte pozitiv ceea ce văd aici. Dacă tu, indiferent că încă ești anxios, indiferent că încă ești, nu știu, nu te poți odihni, pentru că mintea ta nu tace, dacă tu accepti această invitație în luna mai, să stai cu acel haos, să stai cu acea oboseală, nu să o iei la întrebări, da? Nu o lua la întrebări, nu o scoate la tablă acea anxietate încât să o întrebi de ce nu m-ai lăsat în pace, minte, accept-o, accept-o și atât. Și vezi, caută comoditatea în incomoditate, dacă vrei. Nu știu cum să mă exprim, dar cred că se înțelege ce vreau să zic. Da? Pentru că vindecarea și acceptarea și rezolvarea problemelor din viața ta se va produce la un nivel foarte profund, după cum am zis, în momentul în care fac vizibilă sau accept că doar mintea mea a fost cea care a construit tot acest haos. Și atât. Nu mai am de ce să caut mai multe explicații. Pur și simplu accept. Trăiesc sau învăț să trăiesc cu faptul că mintea mea a făcut ce a făcut, fără să ajung să mă dau cu capul de pereți și să mă simt vinovat și să mă tăvălesc și să... Nu, accept pur și simplu. Da. Hai să vedem energia ta. Foarte interesant pentru că acum nu m-am uitat la capătul cărților. Avem forța. Forța de 2 ori. Deci aici vorba despre
control și tu ești semnul cel mai bun, semnul zodiacal cel mai bun pentru a vorbi despre control. Nu e vorba să îți controlezi ca să-ți înăbuși mintea și să te apuci să meditezi ca să scapi de realitate. Nu e despre asta. Este despre eu știu că am controlul asupra gândurilor impostoare, într-un fel sau altul, cred că e corect, da? Care nu fac decât să într-un fel sau altul mă induc în eroare. Pentru că exagerează și exagerează pe negativ. Despre asta e vorba. Bun, hai să vedem energia ta. Regina de monede. Regina de monede este o energie foarte împământenită, să-i spunem într-un fel sau altul. Este o energie realistă. Este o energie blândă și generoasă, în primul rând cu ea însăși. Vorbim despre persoane cu energie cu picioarele pe pământ. Generoase, dar generozitatea niciodată nu trebuie privită doar către exterior, ci să înțelegem că în primul rând trebuie să fim generoși cu noi și blânzi cu noi și compasivi cu noi, pentru că aici avem imaginea reginei de monede care este mama răniților. Tu ești un rănit pentru că ți-ai lăsat mintea să te inducă în eroare. Ocupă-te, energia ta este foarte bună pentru a te pansa pe tine, să zicem, într-un fel sau altul. A te accepta, a te iubi. Și nu vorbim de iubirea narcisistă, vorbim despre a mă îngriji pe mine, pentru că am imaginea îngrijirii. Da? Am grijă de mine, energia ta este benefică pentru a începe să ai grijă de tine cu adevărat de acum înainte. Într-un mod constructiv, într-un mod împământenit, cum am zis, realist și așa mai departe. Hai să vedem cu ce vine această regină de monede. Nouă de monede, foarte tare. 8 de spade. Și mai vreau o carte. 10 de cupe, dragii mei. Și 10 de monede la capătul cărților. Nu sunteți singuri. Mulți dintre voi probabil că ați considerat că voi sunteți aia, nu știu, sunteți ai nimănui ca și cum aici, da? Pentru că aici avem singurătate, independență, singurătate. Și mereu energia ta este una bună cu picioarele pe pământ, însă destul de, hai să spunem, îmi vine să spun încăpățânată în a zice eu sunt independent, nu am nevoie de nimeni în jurul meu. Cea mai mare greșeală a oricărei persoane, nu mă interesează că ești scorpion sau că ești pește sau că ești orice altă zodie, toți facem la un moment dat cea mai mare greșeală a vieții noastre este să credem că nu avem nevoie de nimeni în viața noastră. Și ne închidem singuri, da? Într-un fel de carapace, căpoasă, într-un fel sau altul. Pentru că aici ai liberul arbitru să alegi. Pe bune, e cu adevărat ceea ce tu crezi, că n-ai nevoie de nimeni pe această planetă? Nu ești singur pe acest pământ, ai o familie. Nu știu, poate unii dintre voi aveți copii, aveți, chiar dacă nu mai aveți familie, aveți vere, aveți prieteni, aveți... Nu sunteți singuri pe această planetă, scoateți-vă din cap senzația asta de n-am nevoie de nimeni. Îmi e de ajuns să fiu eu cu mine. Nu. Pentru că de-aia vorbim aici de
gânduri propăstioase. La suprafață pare că n-ai nevoie de nimeni, însă uite în ce stare te afli. Te afli în starea în care oricum nu vezi. Pentru că tu nu vrei să vezi aici, ai liberul arbitru să-ți dai jos banda de pe ochi și să zici, da, mi-am zis eu până acum că sunt singura persoană de care am nevoie, n-am nevoie de nimeni altcineva, însă ar fi bine să accept că da. Pentru că aici avem 2 de 10 care reprezintă cartea clanurilor sau a familiei sau a fericirii sau numește-o cum vrei tu, pe care toți ne-o dorim în realitate. Ceea ce ne facem noi că vrem să arătăm că suntem, că nu avem nevoi, e doar, nu aș spune o minciună, este o ascundere. Aici este despre un cerc vicios al minții tale care zice așa într-o buclă ca un fel de placă de aia stricată, ca la nu magnetofon cum era. În fine, nu mai ținte cum se numea șmecheria aia de aparat, da? Placă care sărea așa acul de pe ea și mereu aceeași poveste îți spui. Ești de acolo, aici te așteaptă familia, te așteaptă fericirea, te așteaptă o viață alături de persoane dragi. Este foarte ok să fii cu picioarele pe pământ, este foarte ok să fii cu adevărat, să ai cu adevărat, să fii muncit, da? Să muncești cu tine cu adevărat, să devii această persoană împământată, realistă, conștientă că e bine când și singură, însă nu pentru totdeauna, ca să ne înțelegem. Ești de acolo. Energia ta este una care se poate folosi pentru a te putea dezlega, dacă vrei, de această buclă pe care o crezi cu adevărat, că n-ai nevoie de altcineva. Însă aici ca și cum lumea te așteaptă, ceilalți te așteaptă și tu stai aici spunând că n-ai nevoie de nimeni pentru că ești bine. Da, 8 de spade nu e o carte a binelui. Da. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Luna mai este o lună benefică pentru a sta cu tine ca să vezi cu adevărat bucla mentală pe care tu, într-un fel sau altul, ai inventat-o ca protecție. Pentru că aici vedem, într-un fel sau altul, persoana asta se complace în aceste idei pentru că îi conferă un soi de protecție. Avem ca un țarc în jurul acestei persoane. Da? Ți-ai construit o protecție, nu aș spune falsă, ci o protecție fără noi, mă vine să zic. Nu știu de ce am cuvântul ăsta pe buze. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.